Salutare! Eu sunt Andrei de la SolarX și astăzi o să vă arăt cum puteți face înscrierea pe platforma Administrației Fondului pentru Mediu. Anul acesta, depunerea dosarelor pentru Casa Verde fotovoltaice se va face doar dacă aveți deja un cont pe această platformă, înscrierionline.afm.ro. Să trecem la treabă. Dați click pe conectare și apoi pe creează cont din partea de jos. Pentru această demonstrație, noi vom folosi adresa colegului nostru Florin. Voi puteți introduce adresa personală de e-mail, apoi dați click pe butonul de trimitere al codului de verificare. Ar trebui să primiți pe e-mail un mesaj conținând un cod de 6 cifre, pe care trebuie să-l introduceți în pagina de înscriere din platforma AFM. După ce l-ați introdus, faceți click pe verificați codul pentru a putea trece mai departe. După confirmarea adresei de e-mail, puteți continua cu setarea unei parole puternice. Noi vom folosi una generată automat de browserul nostru Google Chrome, setarea numelui afișat în aplicație și a celorlalte date. La final, bifați căsuțele că sunteți de acord cu politica de confidențialitate și partea de termeni și condiții, apoi faceți click pe butonul Creează cont. După procesare, ar trebui să apară bună ziua și numele vostru în căsuța albă de sus. Asta înseamnă că înscrierea s-a realizat cu succes și că sunteți logat în cont. Acum puteți depune cereri sau vizualiza dosarele voastre. Dacă v-a fost util acest clip, trimiteți-l și prietenilor care vor să se înscrie pentru Casa Verde 2024. Un like, comment sau subscribe ne ajută să aducem informația la cât mai multă lume. Iar cei ce se înscriu pe solarix.ro/casaverde primesc toate aceste noutăți pe e-mail imediat ce apar. Succes cu înscrierea!